Ce să băieți, turmez. Bună ziua. Mai tare, vă rog. Bună ziua! Bună ziua. Ce faceți Bună aici? ziua. Uitați, avem un pacient, este foarte bolnav. Trebuie. Ce-o vă ajutăm? pățit? Nu știu. Ajutați-l, vă rog. Piciorul. Haide. Să te ajutăm să te punem pe teargă. Pe masă. Băi, nu așa, băi, ce? Încet, aveți griji la picior! Aveți griji! Ușor! Ușor! Ai! Ușor am spus! Dar stai să vedem, îl doare? Te doare? Dar ce-o pățit? Afară am spus! Ce-o pățit? Nu știu, are probleme cu piciorul. Ce? Domn doctor, care vă dau? Bisturiu, sabia ninja sau ciocanelul? Bisturiu. Ce e acolo? Astea sculele? Să vedem. Nu în regulă, să vedem. Temperatura 80 cu 42. Hep, hep. Suflă. Hep, hep, hep. Merge bine. Nu vă dau ciocanelul să reglați? Ridicați sus. Mereți după roabă! Să vedem. Merge. Hai să-l țin de cap. Oli și-o mișcat bun. Nu se poate îndoi, domnul. Domnul doctor, nu se poate îndoi? Vă dau ciocanelul? Pus la loc. Pula mea că nu știți. Operați? Da. Acum îl operați? Îți tăiem bolca. Zice, ce mai faci cu piciorul ăsta? Ce o să facem cu piciorul? Tăiem putrefacție. Este în putrefacție. Ce facem? Îl tăiem? Nu-l tăiem. Faceți ce vreți, mă, să scap. Da?